acest clip. Deci pe un Free Fire. Să dăm un meci de Free Fire. Decât unul pentru că nu vreau să fie, pentru că n-am avut de ce să fie și dăm un meci de Free Fire. Poate mai dăm încă unul, nu știu. Dacă pierdem și pierdem foarte repede, mai dăm unul. Nu mai țin minte dacă eu am mai făcut Free Fire. Nu m-am uitat înainte să citesc. Înainte să fac videoclipul ăsta, nu m-am uitat dacă am mai făcut Free Fire. Da, asta nu contează. O să vă zic bine a venit la un nou videoclip de Free Fire. Chiar dacă poate n-am mai făcut. Apropo, nu uitați să-mi dați și mie un follow pe TikTok. Vă las acum o poză cum mă cheamă pe TikTok. Vă las pe ecran. Bun, hai să vedem unde sărim. Am echipă? N-am. Sărim aici. Pentru că aici îmi place. Dar dacă vă întrebați de ce. Adică fix lângă asta. Pentru că ca să nu fim nici foarte departe de zona sau unde vin mulți playeri. Ok, aici am fost. Ia uite un player. De fapt mă duc aici. Dacă mor. Dați-mă, dar sunt un pic cam răgușit și de-aia vorbesc așa. Mai fi vorbesc pe nas. Ăsta a urcat sus. Unde? Hai să-i dăm. Poate nimerim un cap, dar nu nimerim. Am zis că poate nimerim și, dar nu nimerim. N-avea culoanțele aia. N-avea culoanțele aia. What? Am tras de greșeală acolo. Ok, de bag gloțe. Dacă găsesc gloțe, bine. Ăsta e lutul la cuiva? Ăsta e lutul? A, nu e ciupercă. E de-aia mare. Am luat ciupercă, că nu ne ajută așa. Unde e român ăștia? Am văzut eu că e. Vreau să vă întreb dacă am văzut eu greșit, că eu sunt un pic. Erau doi aici. Și am văzut. Hai să mergem după ăsta, dacă nu. Vorbeam încet pentru că eram răgușit și acum mai sunt, dar totuși de-aia vorbeam încet. Păi, nu mai trăgea tu. Că știi că ești nap. Hai că e, dacă e. Băi, eu mor și am zis lui că e nap. Ui! Hai că n-a fost greu să-l bat pe ăsta. N-avea cine știe ce, dar măcar ne-a dat și nu. Știi, clanțe. Iată-l pe ăla. Le-am cam nimerit dacă e ceva. I-am dat 28 de beci. Am văzut pe unul pe aici. Iată. Ok, am făcut 2 șmechere pe asta. Trageți-ta! Headshot! Nu te cred. Bine, eu știu cum să dau headshot-uri, adică care rici de țintă de fiecare dată. Am găsit la gloanțe la M5 ăsta. Hai, s-a pus zona, nu s-a pus. Mai stăm aici momentan. Avem 3 kill-uri, e bine. Mi s-a părut că am văzut ceva acolo. Ok, hai să mai tragem noi loot. Dacă mai găsim, revin că mai găsesc ceva. Chiar am găsit un ATV-ul. Asta e că mi-a apărut. Iată un om. Mergem la bătaie, că zona e fix lângă noi. Soar? Da, e fix lângă noi. Haide, unde e, mă? Iată, dăm cu mașina pe asta. Ne. Nu-ți permis cu 2. Ne. Și tu. Nu-ți permis cu 2. What? Un om? Ne. Nu-ți permis, nu știu cum.
mi-a băut mașina, dar nu-i bike, nu luăm pe lui. Să uitați spectit pe mine acum. Am hack-uri, bă. Glumesc, n-am. Că eu am skin pe asta. Nu știam. Chiar nu știam că am skin. Oare m-am pe alta? O să mă uit. După ce termin, am văzut ciuperci. Înapoi. Și un om. Ne pică internetul? Nu, dar era el blocat acolo. Ok. Uite că nu m-am skin acum. Ba da, că mă semnalam. Nu pot să iau ciuperca, bă, da. Dacă nu știi ce face ciuperca, vedeți acolo bara aia galbenă acolo. E bine că nu-mi ia din viață, mi-a să fac câte unul pe secundă. De viață, iar mie poate să se cace 160 în viață. Stare de hală, dar păcat că a trecut. Nu știam că l-am. Nu știu, m-a fi picat sau l-am cumpărat, nu știu. Acum, na, cumperi ce nu știi. Ok, drop, mergem noi la drop, primi. Facem un drift. Aici știu că vine mulți playeri. Hai la dronă, ca să vedem și noi unde sunt ăștia. Ok, este morți. Mă rog, mergem pe jos. L-am văzut acolo. Da, nu pot să nimeresc. Gata. Mort. Stai, bă. Nu-i nimeni. Ați văzut că este pe cineva acolo în colț. Ne merge să stăm la drop ca să vină mulți. Că vreau să fim așa pe... Nu știu cum să zic, pe bătaie. Așa. De ce mi arată mașina acolo? Ok, mașina mea. Ok. Hai la drop, că luăm și loot de la drop. Dacă prindem, dacă nu le vede cineva. Haide, nu sunt oamenii la drop. Credeam că vin. Buria scrie pe drop. Să trecem pe asta. Ok, avem de asta și avem și multe gloanțele. Acum headshot-le. Hai să mergem și la celălalt. Doar hai să mai așteptăm fața. Vine aici cineva. Poate. Mă, nu știu. Hey! Ok, l-am lăsat. L-am lăsat și m-am murit. Avea 15. Ați văzut și voi cum am tras, da? Chiar l-am lăsat. Nu glumesc, l-am lăsat cu 15 HP. I-am tras în cap. Ok, dacă n-am murit, hai dăm un match, că n-ai videoclipul pe asta. Hai să dăm și noi ăștia. Dăm și noi odată la ăștia, eu zic aparate, dar na. Hai să dăm și cu biletul. Hai să vedem. Să vedem cine. Nu cel mai tare la fel. De la mai scurt. Nu mai pet mama aia. Hai dăm la asta. Dăm la Clash Rock. Și dăm la asta că e mai scurt. Revin. Oh, nu mai revin. Dar revin că mă bag. Ei, Oblinon, da, ne-a băgat. Luăm și noi aici piston. Eu chiar propădez gloanțe când trag acum. Adică ați văzut. Fiți atenți că dăm mare headshot-uri. Ăsta chiar sunt bun. Chiar sunt bun.
ăștia nu cam vin. Adică nu știu ce să zic. Dar asta de ce avea numai mine? Mai ăsta aici? Mi-a pus reciproc. Reciproc. Omoară și pe statul. Așa. Așa, nu dă heal. Nu-i dă heal. Ne-am pus reciproc, dacă ați văzut. Asta chiar a fost tare. Hai să report așa. Hai să ia uitați ID-ul lui, copiați ID-ul. Dacă vreți vă arăt ID-ul meu, că vi-l arăt. Vă arăt ID-ul meu. Hai să vi-l arăt. Parcă mi-l arătat pe aici. Nu ți-l arătăm, Mă rog, pe meciul ăsta vi-l arăt și închidem episodul. Ok. M5. Ce-am făcut chestia? Ați văzut că mi-am făcut ceva pe ecran? Hai, uite. Așa mă joc. Așa nu mai bucur. Bă, da, tras. Ok. Headshot ce-am dat asta. Și-am dat și unul în cap. Hop. Ăsta i-am dat un headshot, dar de la mai micuț. Ne. Nu ești mai bun ca mine, ca să știi. Unde e mă ăla? Ok. Hai să mă duc să-i dau heal ăsta. Ok. Easy. Easy, man. I-am luat și lui M5. Avem dublu. Mă rog, unul... Nu l-ar păstrăm. Hai fățat, ce schemă fac. Stați. Stai. Ați văzut? Ați văzut? N-ați văzut. Am fost prea rapid. Adică prea lent. Ok, ați văzut ce headshot se de pe aici. Aici sunt cele mai mari headshot-uri dacă te joci cu mine. N-ai șanse să scapi. N-ai șanse. Șanse n-ai. Șanse. Șanse n-ai. Ai o șansă, înțelegi? Dacă te las eu, ai o singură șansă. Dacă înțelegi, dacă nu sunt eu, n-ai șanse. Dar mereu las o șansă. Adică am 4 kill-uri. Dar am început. Adică unul ăsta de-l vedeți pe aici e doar făcut de mine. Bine, glumesc. Adică au și un kill. 3. Au 3 de aici. Ca să știți voi micuților. Voi glumesc.
Glumesc, ok? Ok, Tinction. Ok. Revin că să termin asta. Am realizat că am uitat ceva foarte important. Să dați subscribe. Dați acum subscribe. Dați subscribe la nimeni, ok? Decât la mine. Glumesc, dați la toți. Mai ales la mine că sunt pro, ați văzut? Ia uite. Ok, ce ciudat arată. What? O, mă imit, ați văzut. Dacă sari, o sari și... Ok, nu mă imită. Nu pot să zic și eu ceva, că mereu zic incorect. Ok, are două șanse mereu să mă... Are două șanse mereu, pentru că mai dau șanse, înțelegi? Și mai dau șanse, că ăla n-a avut șansă. I-a dat și asta o șansă. I-a dat și asta o șansă. Apropo, să-mi ziceți dacă vă place seria pe care o să postez aici, adică să postez două clipul ăsta, mai postez unul. Sper că v-am spus să-mi dați un follow pe TikTok, nu? Da, cred că mai știu. Ok, din nu pierdem. Dacă avem copii prea buni, nu avem cum să merg. N-am murit eu primul, ok? Ba, da, eu am murit primul, dar asta îți boicotează. Așa, să-i pe burtă. E pe la spate. Ce am spus? Ați văzut? El m-a auzit. Chiar dacă nu m-a auzit. Pentru că vedeți și voi sunt pe mudă, cât eu pot să aud. Dar telefon și dat chat. Ca să-ți audă jocul. Ne respectăm. Crocodiculații. Ce vrei tu? Îți place masca mea? Hai că vă place. Am cumpărat-o cu 5 de alea. Nu cu cristale, cu de alea. Vă arăt imediat. De fapt, nu mai vă arăt în alt episod. De ce vii după mine? Vitoriu. Știu că să mor direct, asta nu contează. Unde sunteți, bă? Unde? Aici. Nu știu ascultătoare. Dar nu mă duc la ea. Ha, bă! Ok, i-am dat pistol. Unde este băia de te-a pus? Stai pe loc. Așa. Direct s-a sculat, direct pasavet și-a dat. Unde-s băia de v-a pus? Ne de aici. Ne. Ok, deci e în partea asta pe undeva. Să nu-mi spus că e nascunzătoarea mea. Îl bat pe omul ăsta dacă e nascunzătoarea mea. Nu e. Ok, asta-i de știut că e bine. Oh, am câștigat. Ok. Mai pun o pauză pentru că na, videoclipul e cam lungicel. Ok. Și. Ne-am luptat, ne-am respectat și acum stăm. Că nu pot să mă ridic. Bun, creator. Ok, ia uite-l pe șmecher, adică pe fraier. What the heck, ce naiba a făcut acolo? Are 3 șanse de fiecare dată. V-am spus, dați 3 șanse. Las 3 șanse pe 4, nu? Că câștigă dacă îl las pe 4.
îi las până la 36 să buboare de 3 ori. Dar nu mă las să buboare a 4 ore, eu nu pot. O să pierdem. Nu m-a crezut. Nu m-ați crezut. Ce să vă fac dacă nu m-ați crezut?